Ștefan, felicitări, iată, un joc bun, ai marcat, cum te simți? Bună seara, mă simt extraordinar, nu pot să vă descriu sentimentele și mă bucur că am câștigat. Ești pe val, cum se spune. Da, sunt pe val și sper să țin tot așa și să am cât mai multe reușit. Toți colegii au cuvinte frumoase la adresa ta, ai apărut așa mai târziu, era mai bine dacă începeai de la începutul sezonului. Da, așa pot să fie, dar eu a venit și mai târziu, chiar și așa puțin mai târziu. Cum a fost trecerea de la Liga a 3-a, iată, la Liga 1? Te așteptai să fie un salt atât de bun? Da, mă așteptam să vină până la urmă, este o diferență mare. Trebuie să mă descurc de acum acolo și să mă scriu. Încheiem sezonul pe locul 3, așa cu un mic regret. Se putea locul 2, am pierdut practic pe mâna noastră niște puncte. Da, practic am pierdut pe mâna noastră, dar acum nu avem ce să facem. Din sezonul următor sperăm să fim din ce în ce mai sus. Urmează un meci de baraj cu Oțelul sau Cluj. Pe cine vezi? Pe cine ai vrea în primul rând? Nu contează, eu sper să fac foarte bine și să câștigăm. Nu contează cine. Ok, mulțumim!